Bună, Gabi! Mă bucur că ai acceptat invitația mea și doresc să spui câteva cuvinte celor care ne ascultă despre parcursul tău în cursul iubirii de sine. Dar mai bine te las pe tine să te prezinți, să ne spui cine ești. Da, te Bună, rog, Gabi. Janina! Îți mulțumesc și eu pentru invitație și sunt foarte onorată că Mă particip la bucur. acest interviu. Eu sunt Gabi, sunt mămică, soție, am doi băieței minunați, Superb! unul de 1 an jumătate și celălalt de 7 ani, Foarte în fain. clasa 1. Școala online este o provocare pentru noi. Cred, pentru toată Tot de lumea este asta. acum. Pentru toți copiii și toți părinții, da. Gabi, ce te-a determinat să te înscrii la cursul iubirii de sine? Atunci când ai făcut-o, nici nu mai știu acum, tu spune, care a fost ediția? Ediția Am numărul... participat la prima ediție, așa Prima îmi plăcea. ediție! Wow, wow! Da, am așa o chestie, că particip la prima ediție. Da? Da, am mai pățit așa. Da, super! Și ce te-a Da, determinat inițial, atunci când ai făcut pasul de a te înscrie? a fost exact convorbirea noastră telefonică, și anume că spuneam că nu am absolut niciun motiv pe lumea asta ca să mă iubesc pe mine. Da, Deci nu așa găseam, ai spus, da. Niciun motiv da, nu nu... găseam absolut niciun motiv să mă iubesc pe mine și îmi era absolut imposibil să o fac. Uh, Și eu sunt o persoană așa sceptică și foarte logică și e destul de greu să... Da. Deci e Da. destul de greu să lași mintea și să intri în inimă. Exact, așa este, Gabi. Cum, scuze, cum te simțeai înainte de a face cursul? Cum te comportai cu tine? Cum te comportai cu ceilalți? Deci, așa, în câteva cuvinte, care era viața ta înainte? Înainte eu am mai făcut cursuri de dezvoltare personală. Am început dezvoltarea personală cam așa cu vreo 2 ani în urmă. Însă exact înainte de curs am avut o lecție de viață care m-a întors pe dos Da, și mi-a arătat că eu trebuie să învăț acest proces al iubirii de sine. Deci am pierdut o persoană pe care, nu mă refer la deces, am pierdut o am persoană înțeles. de suflet pe care o iubeam foarte mult și am suferit. Ai Și suferit, atunci da. mi-am dat seama că eu cedez foarte ușor puterea mea interioară în brațele altcuiva Am înțeles. și trebuie să fac ceva, trebuie să încep acest proces al iubirii de sine, care l-am cam neglijat. Am L-am dat la o înțeles, parte. Da. da. Și Asta a ce fost crezi punctul de tu? plecare. Da, exact. Ce crezi tu că ți-a adus bun acest curs în viața ta? Păi, în primul rând, ce mi-a adus bun e că am reușit să mă uit în oglindă, să mă uit în ochii mei, să, să mă îmbrățișez și să-mi Minunat, spun că te iubesc din toată inima. minunat. Uh, Ceea ce nu puteai să faci înainte, să înțeleg. Da, nu puteam să fac înainte. Când mă uitam în oglindă, spuneam, mă vedeam urâtă și parcă, nu știu, parcă mă uram mai tare și spuneam, nu, e o prostie, Wow, nonsens, nu, wow, nu. Deci la mine nu funcționează, că am tendința asta să spun, nu funcționează, nu am funcționează. înțeles. Și apoi Da, ai reușit să faci lucrul ăsta. da, și tot După așa curs. mergeam pe logică, Da. de ce și Mhm. am lăsat logica la o parte. M-au ajutat foarte mult meditațiile tale, Da. pentru că sunt foarte profunde și Mulțumesc. mă caracterizează și Super. doar cu ele am reușit să-mi intru în inimă. Că așa, la nivel mental, rațional, nu știu dacă Ai reușeam. dreptate. Așa este, Da. Gabi. Superb. Și dacă poți să-mi spui o conștientizare majoră la care ai ajuns tu după curs, da? Care ar fi aceea? O conștientizare majoră este că iubirea de sine este o temelie. Dacă Este temelia ta este puternică, atunci poți să construiești în viață
cărămidă cu cărămidă. Exact ca și la o casă, da? Ca și la o casă, Da, fundația exact ca și casei. la casă. Wow, Da. superb, superb. Deci acum, E, până la urmă, da, spune Gabi. da, nu tot timpul poți să fii zen, nu tot timpul poți să fii fericit, Categoric. dar dacă ai temelia bine construită și bine pusă la punct, atunci știi unde să te întorci și clădești. Minunat. Da, Minunat, cărămidă da, cu cărămidă. așa este. Și acum, deci, ce înseamnă pentru tine iubirea de sine? Acum, după curs, după ce ai făcut Acum, curs. iubirea de sine, ce înseamnă pentru mine? Da, Uite, o să fiu așa un pic mai profundă, cum îmi place mie. Și o să spun da. așa că iubirea de sine pentru mine este precum un cârmaci. Un cârmaci aflat pe marea învolburată. Ce frumos! Ești acolo singur, nu ai pe nimeni în jurul tău care să te ajute. Nu mai ai absolut niciun rol, nu ești nici mamă, nici tată, nici soție, nici, ce știu eu, doctor. Ești dincolo de rolurile tale și tu cu tine. Ce frumos, Gabi! Super, Da. superb ai Și spus, chiar. atunci, și atunci ai nevoie de încredere în tine, ai nevoie atunci când nu mai poți să te îmbrățișezi, Da, pentru că nu poate să ți-o ofere nimeni. Ai nevoie să te bucuri de fiecare pas mic, pentru că dacă te uiți în față și vezi tot oceanul, ești pierdut. da, Ne-ai învățat asta în curs, da, să ne, să ne bucurăm pentru fiecare pas mic și să exact. ne Felicităm, apreciem. da, exact, Da. exact. E minunat, Și Gabi. cred că asta e esența. Esența, da. Da. Și Acolo unde ești tu, doar tu cu tine, acolo e cea mai mare. cea mai mare realizare, da? Că de Exact. acolo vin toate până la urmă. Și Să ce vreau știi cine ești tu dincolo de roluri. Da, exact, să te cunoști pe tine cu adevărat, că de aici vin și realizările exterioare. Dacă tu lucrezi la interiorul tău și ești bine cu tine în interior, clar că Exact. atragi Chiar ceea asta vreau să ce spun ai în că, interior. da, chiar asta vreau să spun că una din conștientizările mele a fost că eu puneam foarte mult accent pe realitatea exterioară. Și cumva îmi trăgeam fericirea de acolo. Mhm, Vedeam că realitatea exterioară este cea care îmi oferă mie fericirea. da, Însă mi-a fost foarte greu să trec pe interior. Am luptat mult cu mine, dar mi-am asumat asta, că realitatea exterioară o poți da în ciclul vehicle, ori sumbre, ori colorate. da, Deci ține de tine. da, Și iubirea trebuie să o cauți în interiorul tău. Ea acolo există. Doar acolo, nu în alții. categoric, categoric. Iar Foarte, foarte uh, frumos spus. când primești și oferi din lipsă, acolo nu e bine. Păi nu e bine, nu Nu e e. bine. Nu e Când iubești, atașament și știu ce da, înseamnă. exact, exact, exact. Superb, Gabi. Și vreau să zic ceva. Tu, după curs, după o perioadă, tu ai fost determinată sau inspirată, nici nu știu cum să o numesc, să faci tu un curs de dezvoltare personală, în sens să devii consilier de dezvoltare personală. Bravo! Te Da, felicit că ai ales, da, am fost foarte, că ai foarte ales motivat să calea fac. asta. Deci o să fim colege cât de curând, nu? Da, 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 mă pregătesc cu mare drag și, nu știu, super. e pur și simplu de ceul meu, asta vreau să fac și Deci ți-ai știu găsit că, calea, să înțeleg. Ai da, găsit da, calea. da. Deci a avut un impact cursul iubirii de sine, totuși. Da? A avut mare Pentru impact. Și procesul e un care a urmat curs, după. da, și e un curs care nu poți să-l faci doar pentru 6 săptămâni. E pentru toată viața. Pentru toată viața. Așa este, Ori Gabi. muncești toată viața, nu muncești, lucrezi cu tine toată viața, Toată ori, viața, da. Deci da, cursul Iubirea de sine este practic să zicem așa, piatra de temelie, un început, ca apoi cursantul să meargă mai departe toată viața lui, să lucreze cu el până la urmă. Că doar așa avem rezultate, dacă lucrăm cu noi în fiecare zi, nu? Eu asta spun.
Da. Și dacă ar fi Și să observându-te recomanzi pe tine. poftim? Și observându-te pe tine, Da, da, comportamentul tău, exact, știi? exact, exact. Dacă ar fi să recomanzi cuiva cursul, de ce ai face-o? Crezi că ar fi o investiție bună pentru cineva care dorește vindecarea lui sau creșterea lui personală? Da, eu cred că ar fi o investiție foarte bună, pentru că, așa cum am spus, iubirea de sine este o temelie și este cel mai frumos cadou pe care ți-l pot face în viață. Așa este? Da. Cel mai frumos cadou Super. pe care ți-l poți face în viață și, nu știu, fără să te iubești pe tine, eu nu văd cum poți să supraviețuiești. Așa Așa este. că cine ne ascultă, ascultătorii, îi îndemn își ofere, să oprească timpul în loc 6 săptămâni și să se pună pe primul loc, pentru că nu vor regreta. Așa este, Gabi. Mulțumesc, mulțumesc din suflet Am că găsit, în timpul cursului am găsit da, susținerea ta, am găsit blândețea ta, empatie, compasiune, da, iubire, blândețe, absolut tot ce îmi doream. mulțumesc, Și mulțumesc. susținerea colegilor. A fost minunat, a fost De minunat, tot. așa este. Da, Și pentru mine și pentru voi, deci a fost totul, a fost reciproc până la urmă. Noi am vibrat așa la unison, nu? Asta este. Deci a fost un așa proces e, da. Și frumos. de fiecare dată, nu știu, să-și amintească că uneori mai suntem și în situații în care Avem suntem provocări. jos, Da, provocările. avem provocări, da, dar lucrând cu noi, eu cel puțin așa obișnuiesc să spun, știu unde să mă întorc, la cursul tău, Ce la fain! dialogul interior, Super! la Da, tot super! ce am făcut La acolo bază. împreună. Te întorci la bază Da, și iei de acolo câte da, o la tehnică, temelie. iei câte un exercițiu, câte o meditație ca să poți să mergi înainte. Superb, Și să Gabi. știi că de fiecare dată ai alte conștientizări, Da, pentru că nu poți să rămâi astăzi, nu poți să fii ce ai fost ieri, clar. Trebuie și bineînțeles. altfel. Așa este. Cam așa. Gabi, îți mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ai acceptat să împărtășești cu mine și cu cei care ne ascultă, care a fost parcursul tău în acest curs. Și îți doresc să ai succes în cariera care ți se deschide de consilier de dezvoltare personală. Super, Gabi! Te iubesc și îți doresc numai bine. Și sărbători fericite, că se apropie sărbătorile. Mulțumesc și eu te iubesc și te așa te îmbrățișez. Wow, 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 și eu pe tine.